Punem și carnea. Mamă, miroase. Belea. N-ai bătut-o și puțin? Nu. Cam așa nu să duc. Vrei să-ți fac ție acum? Nu. Păi și cui fac? Hai să tai două de-astea. Ne-ai pus sare pe el? Nu, să simte. Sare și cred că trebuie să pune. Are rosturi. Cine are rosturi? Sare. Sare are rosturi. Sarea are usturoi? Haideți, a doua aia. Lipia avem aici. Ca mică, dar merge. Punem carne. Primul rând carne. O aranjăm aici ca la mama acasă. Asta e șaurma de Londra. Așa, nu? Se vede, da? Luăm cartofi direct din friptoză. Aici, poate ca de asta pe aici. O, așa. Asta e mini shawarma acum, că am luat lipi mari, dar e bune și asta. Mai punem și câteva bucățele de carne, că ne place și cărnița. Mai mâncăm. Punem și cepuță. Cepuța se pune aici. Fetelor, dacă vă rușinați, știți ce înseamnă cepuță? E aia care o mâncați. Se mănâncă bine. Așa. Avem și castraveți și ciori. Punem și castraveciori. Oh! Ce-ai făcut? Ce miracol! Ce minune! Bă, cred că am încărcat-o pe amândă. Ha! Da, și niște roșii pe aici. Hai, aici îmi place mie să mănânc. La mine acasă. Ce elefant! Elefant cu trompă. Și ce mai pun? Mamă, cum arată, bă, băiatule, nici nu știu să o împachetez. A? Ce să-i fac? Așa. Mamă. Mă ajute cineva aici. Punem și usturoi. Da, mă, să vorbesc dacă vrei. Punem aici usturoi, nu tăticule. Cea mai bună shawarma. Vrei pasta sau îți fac altă? Altă. Îi faci tu, Flori? Ok. Mamă, cu usturoi, deci, uitați, usturoiul. E o... Ajunge. Dăm aici de vin. Dăm voie să mănânc. Haideți să vă arăt. Da, să-mi bet... Caută-ți pan. Ce ți-am de pas? Așa. Și acum mâncăm shawarma. Să vedeți ce bună e. Cu usturoi. Cum trebuie. Mai nu și cartofi friptă, da. Bine, cred că am pus prea mult usturoi, cred. Acum asta așa. Fiindcă am pus prea mult usturoi. Băi, dar e belea. Mai bună ca aia la turci în 2002. Toate proaspete, plusă cu mâna ta.
V-am arătat. Ia uitați cum arată. Nu se vedea bine, dar nu pricepe să filmez așa ca lumea. E bună. Mai mănânc ciocolătită. Și aia e. Ce ziceți? Cum a fost? Cum am făcut? Am făcut-o bine sau n-am făcut-o bine? Mie îmi place mai mult asta. Mai am și de la tu, da? Ba, nu e de aia, cartofii nu-s gustoși. Aici cartofi, de-aia cumpărați la polonezi. Și mai bun. Curățați și făcuți. Ulei schimbat tot. Usturoiul de ulei. Flori. N-auzi cu tine cum vorbesc. Usturoiul de ulei. Și la român. La români? Și usturoiul de la români. Uitați-vă, Flori, vrei să vă arăt? Face grădine. Sunt supărați ăștia pe mine. Cred că mai mănânc una după ce o să vă las. Au, beșubere. Avem aici o bere. O bețivă. De asta cu 0. Dă și mie iară care se deschide de acolo. Facem reclamă la bere că ăștia mă dă gratis dacă fac reclamă mea. Bă, să mă urcă lege. Spuma, așa cum trebuie. Noroc la toată lumea. Mama e rece. Am lăsat-o jos. Bă, și merge cu shawarma. Merge cu shawarma ca lumea de tot. Cine a plăcut shawarma care a făcut-o? Berica care a mers. Nu sunt expert să vorbesc aici sau vă arăt exact ce este, ce se întâmplă. Cine să uită? Mulțumesc tare mult. Cine vrea să aboneze la mine cu cea mai mare plăcere. Și mulțumesc. Cine nu vrea, doar să uită și asta e. Nimeni nu e obligat să facă ceva. Numai cine vrea și chiar îl dorește. După ce mâncă shawarma, face și clătite. La părea cred că vi le arăt separat. Clătite. La tigaie. Aici nu se știe de clătite la tigaie, decât în români. Aia de aia, care le rulează ei pe plita aia lor. Mamă, de-i bună rău de tot. Îmi place să fac o pulpă de asta dezusată. N-are nici pieliță, n-are nici os. De-aia se zice dezusată. Da. Dă-mi gust bun. Și bun, da? Am făcut cu piept de pui. Am mai făcut. Așa. Sosul. Asta ai gust că e puțin mai gras și de-aia.
A fost bună. Nota 10. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Aveți un an nou bun și cu împliniri. Cel mai bine e să fiți sănătoși. Și ne revedem la alt vlog. Vă mulțumesc. Cine vrea să se aboneze, se abonează. Cine nu, nu și nu e nicio supărare. Vă mulțumesc tare mult la toți care v-ați uitat. Tăiem roșii. Și pomătăm și cărnița. Și ne băgăm la șaormica. Ia să vedem cum e roșia asta. Deliciu. Bună ziua, bună ziua! Astăzi facem o șaurma românească la Londra, la mine acasă. Vă vedeți și șaurma. Bă, aici nu găsești șaurma românească. Găsești șaurma, dar la turci, la ăștia, dar nu noi. Ba, nu spune usturoi, ba, spune checea prea mult. Ceva nu este în regulă. Am eu bucătara sa mea aici, vă arăt dacă vreți. Deci n-ai cum. Hai să vedeți cu ce începem. Prima dată am făcut, ca asta așa îmi place mie, pulpă de usată după os, la grătar, usturoi, care ăștia aici că nu știe de usturoi, au numai maioneză cu praf de usturoi, castraveți acri, ceapă, mamă, și cartofi ăștia de la polonezi, belea. Și după ce terminăm, facem și clătite. Lasă, bă, la acolo, bă, dar ești terminată. Da, ia-l, tatu și băiat. Vreau să vă arăt clătitele, că face și clătite românești. Și ea vrea să se pitească de cameră, da? N-a reușit. La urmă s-a văzut și ea. Avem asta, tigaia asta șmecheră. Și astea sunt lipile florii? Și lipile astea. Mamă, și roșii nu te înflori? Sunt și niște roșii, că avem roșii de astea tot așa de la Azda. Sunt bune rău astea. O să mă apuc eu acum să tai